Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Suntem în Cartea Esterei și am citit versetul 7, versetul 7 din capitolul 3. O să citesc din nou Estera 3, 7 și 8. În luna întâi, adică luna Nisan, în al 12-lea an al împăratului Ahasveros, au aruncat pur, adică sorțul înaintea lui Aman, pentru fiecare zi și pentru fiecare lună, până în luna 12, adică luna Adar. Atunci Aman a zis împăratului Ahasveros. Noi știm că în această perioadă Aman este foarte ridicat. De fapt, e ridicat cel mai sus dintre, ca să zic așa, dintre domnii care stau la poarta împăratului. E ridicat cel mai sus. Acum, când el trece, ceilalți foștii lui colegi trebuie să, în semn de respect, să plece genunchiul pentru a-l saluta. Deci, este într-o poziție de forță. Da? Este într-o poziție de forță. Și totuși, când e vorba să aducă la împlinire planul care îl are împotriva Mardoheu și poporului Mardoheu, nu se bizuiește pe forța lui, pe autoritatea lui și pe poziția lui. În ce sens? Nu acționează bazându-se doar pe asta. De aceea se duce la împărat. Deși era deja ridicat, deși avea deja autoritate, șarpele Aman era destul de înțelept să nu facă greșeală, să se bizuie numai pe puterea lui, pe poziția lui destul de ridicat. Nu. Se duce la împărat. Asta înseamnă înțelepciune. Să știi că oricât de mult ai fost ridicat, oricât de mult crezi că ai putere, singurul care are toată puterea este Dumnezeu. Și atunci vor fi provocări în viața, oricât de spiritual ar fi, oricât de înalt crezi că ești, vor fi situații în viață unde trebuie să te duci să vorbești cu împărat. Chiar și Domnul Iisus, în Ghețiman, se ruga și un înger i-a apărut pentru a-l întări. Și noi astăzi, sau unii au iluzie că poți reuși viața creștină fără a vorbi cu împărat, fără rugăciune. Nu este opțională rugăciune, este necesară pentru orice învingător. Fiți înțelept ca șerp. Când observam acel șarpe Aman, deși este ridicat, deși are putere, putea deja să facă anumite lucruri, dar nu se bizuie pe asta, înțelege că are nevoie de o putere mai mare decât cea care o are. Aș vrea să te întreb. Când ai fost ultima dată unde ai realizat că îți trebuie o putere mai mare decât cea care o ai, că îți trebuie o înțelepciune mai mare decât cea care o ai, că îți trebuie o râvnă mai mare decât cea care o ai? Acel ce are îi se va da, cel ce n-are îi se va lua chiar ceea ce are. Aman a primit, avea ceva. Și pentru că era înțelept, în versetele următoare, vedem că primește mai mult decât ce a primit. E important să știi că există mai mult. E important să știi că poți primi mai multă înțelepciune, mai mult putere, mai mult râvnă. E important să știi că poți primi mai mult dacă te duci să vorbești cu cel care este atotputernic, cu cel care a creat toate lucrurile, Dumnezeu Tatăl nostru.
Aman a știut dacă merge să vorbească cu împăratul lui, va primi mai mult decât ce are, deși ceea ce avea nu era nesemnificativ. Dar proiectul lui, foarte ambițios, știa că are nevoie de mai mult decât ce are. Poate am realizat uneori, da, că avem nevoie de mai mult curaj decât avem nevoie poate de mai mult credință în anumite situații decât avem și ne dorim să avem mai mult. Dar de multe ori problema este cum facem sau ce facem ca să adăugăm la ce ne lipsește. Ca să adăugăm la credința care ne lipsește, ca să adăugăm la râvna care ne lipsește, ca să adăugăm la putere care ne lipsește, ca să adăugăm la autoritate care ne lipsește. Singurul mod în care văd că putem capăta ceea ce ne lipsește este să vorbim cu împăratul nostru. Domnul Iisus ne învață, cereți și vi se va da. Când cer un lucru care de fapt nu l-ai. Eu nu pot să cer și niciun alt om n-ai cum să cer un lucru care ai deja. De exemplu, dacă ești în viață și respiri, dar cum să cer, vreau să respir, pe respir deja. Nu cer ceea ce ai. Cer ceea ce nu ai. Ce vrei să fac de la tine înainte să fiu rapid? Îl întreabă pe Elie, pe Elisei. Și Elisei zice, vreau o îndoită măsură din Duhul tău. Ceea ce a cerut Elisei era un lucru care nu avea. Dar care știa că dacă îl va avea, va merge la un alt nivel de putere, de autoritate și de experiență. Aman are un plan. Deși are putere, deși are poziție, înțelege limitările lui și înțelege că are nevoie de mai mult. Și știe unde să se ducă la împărat, să sta de vorba cu împărat, cu dorință de a primi mai mult. Vreau să-ți spun azi dimineața că poți să stai de vorba cu împăratul nostru și să primești mai mult. Odată ucenici n-au reușit să scoată un demon, un drac, dintr-un copil. Erau ucenicii lui Iisus, da? Ei n-aveau nevoie de dicționare biblice, de enciclopedie biblice, dar trăiau cu Iisus. N-aveau nevoie de traducerea, vorbea limbajul lui, da? Direct. Și totuși ei au ajuns și într-o împrejurare când, deși am mai făcut anumite lucruri asemănătoare, dar în ziua respectiv au întâlnit un soi, o categorie care cerea mai multă autoritate, o categorie care cerea mai multă putere. Și Domnul Iisus le spune, acest soi de draci nu iese decât prin rugăciune, prin post și prin post. Și acolo vedem clar, erau ucenicii lui Iisus, erau deja chemați, aveau deja putere, aveau deja autoritate, da? Se întâmplase deja, iată v-am dat putere să calcați peste scorpion, peste șerp și peste toată puterea vrăjmașului. Aveau deja aceste cuvinte, aveau deja aceste promisiuni și totuși ajung într-o împrejurare unde parcă nu mai funcționează. Dar nu era vorba că nu mai funcționa. Era vorba că în acel caz aveau nevoie de mai mult decât au. Uneori ne confruntăm cu probleme și nu reușim să învingem, nu pentru că credința, rugăciune sau ce ne-a zis Dumnezeu nu funcționează. Ba da, funcționează, dar uneori avem nevoie de mai mult decât avem. Și Domnul Iisus le spune rugăciune și post. Acest soi. Deci, dacă în acel băiat era un alt fel de soi care nu cerea mai multă autoritate și putere, fără nicio problemă, ucenici l-ar fi scos afară. Dar iată că există soi, tot fel de soi. Și unele cer de la noi mai multe autoritate,
mai multă putere decât avem. Și Domnul ne arată drumul, calea, ce rugăciune. Rugăciune. De aceea îmi place să mă rog. De aceea îmi place să studiez despre rugăciune. Pentru că pentru mine este singurul mod prin care pot să-mi depășesc limitele. Un singur mă poate ajuta este Dumnezeu. Dar trebuie să mă duc să vorbesc cu împărat. Pentru că la El găsesc soluția. El te poate întări. El te poate da o capacitate care în mod normal tu nu o ai. Și vedem când urmărim comportamentul lui Aman, care are această înțelepciune, să nu se bizuiască pe autoritatea și puterea lui, dar să se ducă la împărat să ceară mai mult înainte să pună în aplicare planul lui. Uneori începem un plan și nu facem ce zice Domnul Iisus, zice, așezați-vă și faceți socoteală. Dacă acum nu știu 10.000, poți să te duci la război cu cel care vine împotriva ta cu 30.000. Stai și faci socoteală. Aman a făcut socoteală. Avea o anumită autoritate, avea o anumită putere, dar a zis nu, îmi trebuie ceva mai mult. De câte ori ne-am aruncat pentru că am crezut că avem destul. Pentru că nu am stat să facem socoteală. Nu am stat să vedem, ok, eu mă duc cu asta, dar ce vine împotriva mea? Cu ce vine împotriva mea? Nu am făcut socoteală. Hai să-ți citesc acest text și apoi voi încheia pentru azi. E un text care pe mine cum să spun, m-a dat de gândit foarte mult. În Luca 14, 28, Luca 14, 28 și o să încheiem. Luca 14, 28 și citesc așa. Căci cine dintre voi, dacă vrea să zidească un tur, nu sta mai întâi să-și facă socoteala cheltuielilor ca să vadă dacă are cu ce să-l sfârșească. Pentru că nu cumva după aceea i-a pus temelia să nu poate sfârși și tot ceea ce îl vor vedea să înceapă să râde de el și să zică omul acesta a început să zidească și n-a putut ispravi. Sau care împărat care merge să se bate în război cu un alt împărat nu stă mai întâi să se sfătuiască dacă va putea merge cu 10.000 de oameni înainte celui ce vine împotriva lui cu 20.000. Nu stă mai întâi să-și facă socoteală. Asta e o parte a înțelepciunii. Aman și-a făcut socoteală și a zis, da, sunt înălțat, da, cei de la partea împăratului se proșternă, dar pentru ceea ce vreau să fac, cei cu care vreau să merg împotriva, îmi trebuie mai mult. Vreau mai mult înainte să încep. Și s-a dus la rege. Uneori o să te întâlnești cu cineva și o să împărtășești Evanghelia și nu realizezi că îți trebuie mai mult. Uneori te duci într-o anumită activitate, nu neapărat legat de biserică, unde trebuie să rezolvi o problemă, dar nu-ți dai seama că ai nevoie de mai mult. Pentru că nu stăm să ne facem socotelile. Dar asta face parte din înțelepciune. Să vezi câte resurse ai. Și să știi și să vezi dacă sunt de ajuns pentru acțiune care vrei să o faci. Dacă nu, atunci poți să te duci la cel care are mai mult și care îți poate da. Și în cazul nostru este Domnul nostru, care dă fiecăruia cu mâna largă, fără mustrare, dacă noi venim și cerem cu credința unor copilași. Mă opresc aici azi dimineață. Tată Ceresc, mulțumesc pentru
cuvântul tău, mă rog să avem această înțelepciune, să fim în stare uneori să recunoaștem că nu avem destul pentru lucrurile care vrem să le facem, nu avem destul uneori putere, credință, râvnă pentru a face voia ta. Și ajută-ne să putem admite asta, dar nu să ne oprim acolo. Asta e doar un primul pas. Când ne dăm seama că ne lipsește ceva, următorul pas e să venim la tine și cu credința unor copii, ajută-ne să cerem ce ne lipsește ca să putem duce la bună îndeplinire voia ta pentru viețile noastre. Când primii cei înaintași noștri în credință, în Cartea Faptele Apostolilor, când a fost amenințat de cei mai mari lideri religioși din vremea lor, să nu vorbească de Isus, amenințări serioase și aveau putere să le facă rău, au realizat că le lipsa îndrăzneală și s-au rugat și au cerut îndrăzneală și au cerut că mâna ta să se întindă și prin numele lui Isus să se facă minuni. Și tu ai răspuns la această rugăciune. Ei au știut ce le lipsa. Exact asta au cerut. Ajută-ne și pe noi să avem această înțelepciune, să stăm să ne facem socoteală și să ne rugăm și să insistăm să cerem lucrurile care ne lipsesc, fie îndrăznală, fie râvnă, fie celălalt sau celălalt lucru de care viața noastră are nevoie pentru a înainta și pentru a face voia ta. Voia ta asta să ne conducă, asta să ne însufletească. Ajută-ne, Tată, în numele lui Isus. Amin.